Aceasta este promovată ca fiind cea mai sigură mașină electrică din lume, care nu se răstoarnă nici măcar când este lovită de o mașină și nu cade nici atunci când este trasă puternic cu o frânghie. Vehiculul are o lungime de 3,2 metri, o lățime de 1 metru și cântărește aproximativ 360 de kilograme. Poate transporta 2 adulți. Deși designul său este foarte asemănător cu cel al unei motociclete, are o caroserie închisă ca o mașină, așa că nu trebuie să te îngrijorezi de vânt sau ploaie. Este complet electric, cu o autonomie de 320 km când este complet încărcat și o viteză maximă de 120 de km pe oră. Datorită dimensiunii sale mici, poate naviga flexibil prin drumurile aglomerate. Partea inferioară a vehiculului este echipată cu 2 giroscoape cu rotație rapidă. De îndată ce este pornit, giroscopul poate rota rapid, menținând vehiculul întotdeauna stabil și vertical. Caroseria este realizată dintr-un material din fibră de carbon,